acest canal. Astăzi vom face un opening. Da, hai să începem de aici, de la Brawl Pass. Nimica. Și de aici Antonin, da? Bă, da, un brawler nou. Rosa. Bă, e bine. Deja un brawler nou. Bă, nimica, doar Rosa. Doar o proastă. Dar un brawler. Nu, și Rico. Bă, e bine. Da, bănuți. Bănuți ne-a dat. Și un mega, bă. 5. Da. 1082 de bănuți. Și aici o să le dăm. Hai că le dăm pe Rico. Un Brad Box. Hai pe Jessie. Ceva de bănuți. Hai să dăm asta pe Rico. Da. Și skin-ul pe Jessie. Da. Nu, de Leon n-avem bani. Așa. Să vedem. Așa, brawler. De 5. De 4. De 5. De 4. De 3. De 3. Au dus toți banii, dacă vă uitați în sus. Da. Și asta a fost. Nu uitați să apăsați butonul de like și subscribe dacă v-a plăcut. Pa!